În această casă a crescut Dumitru Leca, urmașul unei familii cu îndelungată tradiție militară. A fost prima casă din acest cartier. Deci, practic, la momentul construirii ei, era o casă la marginea Bucureștiului, de atunci. Dumitru Leca a moștenit casa de la bunicul său. Această casă i-a aparținut generalului Atanasescu, aghiotant al reginei Maria. În 1950, casa a fost confiscată de comuniști. Au fost aduși atunci demnitari comuniști ca să viziteze casa, iar dacă le plăcea, puteau să se mute în interior. Dumitru Leca a stat 3 luni în arest la Rahova și la Jilava. Acolo se murea. Deci nu era o vacanță sau o plimbare pe undeva unde te ținea 2-3 luni și ți arăta cu degetul. Ăsta a fost scopul și nu pot să spun că nu și l-au atins. Păstrează și acum rechizitoriul în care el și alți tineri boieri erau înfierați pentru curajul de a se opune regimului. Un grup de fii de mari moșieri și exploatatori de veacuri ai poporului nostru ca Ghica Grigore, Cantacuzino Mariana, Sturza Mihai, Miclescu Radu și Leca Dumitru, fiu de fost ministru, ambasador sub toate guvernele trecute și alții, elemente descompuse, putregaiul tinerei noastre generații, crescuți în putreda concepție despre viața burgheziei în anul 1949, au creat o organizație contrarevoluționară. Pedepsit exemplar, Dumitru Leca a ajuns tehnician de instalații și a muncit ani de zile pe șantierele care construiau România socialistă și Omul Nou. A făcut apoi basket de performanță și a devenit chiar antrenorul echipei naționale, dar asta după Revoluție. Casa familiei a scăpat de naționalizare, dar familia Leca a trăit exilată la ultimul etaj, în vreme ce odăile bune erau folosite de oameni ai Partidului Comunist. Adică exact locuit în regim de hotel. Oameni care știau că vin și pleacă. A durat 10 de ani până când Dumitru Leca a reușit să repare ce stricaseră comuniștii fără să ceară despăgubiri statului. Suferința bunicului său, generalul Gheorghe Atanasescu, cel care a ridicat casa, nu a putut fi compensată cu nimic.